Bună ziua, bine ați venit în Comuna Mociu. Mă numesc Vasile Focșa, am 54 de ani, locuiesc în Comuna Mociu, născut în Comuna Mociu, am absolvit școala primară la Școala Generală din Ghiriș, după care clasele 5-8 la Școala Gimnazială din Mociu, iar mai apoi, în urma examenelor de treaptă, cum era pe vremuri, am ajuns la Cluj. De profesie sunt tehnician în telecomunicații, profesie și meserie care am practicat-o mai bine de 24 de ani. Primar sunt din anul 2016, când cu vrerea lui Dumnezeu și cu sprijinul locuitorilor Comunei Mociu am câștigat primăria Mociu. Sunt mai mulți factori care m-au determinat să ajung în politică. Cel mai important ar fi condițiile care le aveam atunci, în urmă cu 15 ani, chiar 16, pentru că sunt în politică din anul 2008. După 2 mandate de consilier am ajuns primar. Și vă spun că erau zile când nu puteam merge acasă cu mașina. Datorită faptului că era noroi pe stradă, bine, se și lucra. Era atunci o perioadă în care s-a introdus apa potabilă în sat la mine. Și atunci am zis că nu mi se pare normal să ia decizii pentru strada mea, pentru satul meu, până la urmă pentru comuna mea, niște oameni sau parte din consilierii de pe atunci care habar nu aveau care era realitatea din teren. Și înainte de 2008, după o discuție cu mai mulți locuitori ai satului Ghirișul Român, am decis să intru în politică. După ce am ajuns primar, m-am străduit ca aceste neajunsuri să le diminuez cât de mult am putut. Și aș începe cu introducerea apei potabile. În 2016, când am câștigat alegerile, apă potabilă aveau 3 sate. Mociu, Ghirișul Român și Chesău și se lucra în satul Zorenii de Vale. Astăzi, când discutăm, în toate satele comunei, 7 la număr și 2 cătune, există rețea de apă potabilă. La nivel de comună mai am aproximativ 25-30 de case, dintr-un număr de 1800-2000, care nu au conducta de apă la poartă. Un alt neajuns care era în comuna noastră erau drumurile comunale, care erau foarte puțin asfaltate, o parte pietruită și chiar o parte care nici măcar nu erau pietruite. Deși la capătul lor sau pe marginea lor erau locuințe. M-am străduit ca să creez condiții tuturor cetățenilor comunei să poată să ajungă acasă pe orice vreme. Să nu mai depindă de ploaie, să nu mai depindă de zăpadă. Sigur, poate că n-am reușit în totalitate, dar ne-am străduit. Tot legat de drumuri, pot să vă spun că în 2016, în comuna noastră, din aproximativ 50 de kilometri de drumuri comunale, erau asfaltați cam 2 km și jumătate de drumuri. Astăzi, când discutăm, avem asfaltați undeva la 15-16 km de drumuri. Eu zic că e un progres. O altă necesitate erau rețelele de canalizare. În comuna Mociu, în 2016, era rețea de canalizare doar în satul de reședință în Mociu. Astăzi avem în 3 sate, și anume în Crișeni, Boteni și Mociu, și lucrăm în alte 2, în Ghirișul Român și în Chesău. Deci din 7 sate cât are comuna și 2 cătune, anul viitor vom avea rețea de canalizare în satul Mociu, în satul Crișeni, satul Boteni, satul Ghirișul Român și satul Chesău. Sigur, mai avem de lucru pentru Zoreni și Roșieni. Pe viitor ne gândim și ne străduim să îmbunătățim condițiile de trai ale cetățenilor comunei și lucrul acesta îl vom face prin scriere de proiecte și atragere de fonduri de peste tot locul. Guvernamentale, europene, bani de la Consiliul Județean, unde vom găsi o sursă de finanțare, vom fi și noi acolo cu proiecte. Pentru ca să dezvoltăm această comună și să o aducem acolo unde cândva era locul. Adică era un pol în Câmpia Transilvaniei, era cea mai cunoscută comună din Câmpia Transilvaniei. Comuna Mociu este o comună cu oameni harnici, oameni cu frică de Dumnezeu, buni gospodari, care trăiesc în pace cu vecinii lor. Avem
un număr important de cetățeni care se ocupă cu creșterea animalelor, iar un număr și mai mare care se ocupă cu cultura mare. În ceea ce privește creșterea animalelor, predomină creșterea ovinelor. Sunt stâne cu tradiție la noi în comună, care din tată în fiu duc mai departe acest meșteșug. Iar mai nou, în ultimii ani, au început să se dezvolte la noi în comună și ferme de bovine. Chiar la nivel european avem o fermă în localitatea Mociu, a domnului moldovan de la Sânicora, care, cum vă spuneam, prin accesare de fonduri europene a modernizat vechile grajduri ale CAP-ului și a construit o fermă europeană. În ceea ce privesc atracțiile turistice, aș putea să vă spun că la nivel de comună avem câteva lucruri care merită vizitate și văzute. Și aș începe prin cele două pensiuni care sunt pe drumul național 16, una la intrare în localitatea Mociu dinspre Cluj și cealaltă la ieșire dinspre Mociu înspre Târgu Mureș. Cea dinspre Cluj, pensiunea Casa Bunicului, este un loc interesant, un loc care merită vizitat și un loc unde se pot relaxa oamenii. La ieșire dinspre Mociu, spre Târgu Mureș, vechea cabană Zoreni, cu mari eforturi financiare și multă muncă, a fost reabilitată și redată circuitului turistic. Ceea ce privește comuna noastră, în zona culturală, pot să vă spun că în fiecare an avem câteva evenimente care sunt de notorietate, sunt cunoscute în zona de Câmpie, în întreg județul și nu numai, și anume în perioada sărbătorilor pascale, împreună cu școala gimnazială Liviu Dan Mociu, avem un festival concurs care se numește Tradiție și Contemporaneitate și prin care ne dorim să arătăm tinerilor de astăzi și celor care doresc obiceiurile din zona noastră, din zona sărbătorilor pascale, cum vă spuneam la început. După aceea, în 16 august, în fiecare an, sărbătorim cel mai mare și important târg de peste an de la noi din comună. Menționez faptul că la noi în comună în fiecare zi de marți avem zi de târg, dar în 16 august este cel mai mare târg de peste an. Este un târg care, atunci când a fost gândit de înaintașii noștri, semnifica sfârșitul secerișului. Și aici vineau oamenii, oarecum discutau de recolte, vindeau surplusul care îl aveau, atât la produsele agricole cât și la animale. Iar în prima duminică a lunii septembrie avem un festival, organizăm un festival, Jocul de pe Câmpie, prin care la fel ne dorim să ducem mai departe ceea ce înaintașii noștri ne-au lăsat, și anume tradiția, portul, cântecul popular și tot ceea ce e legat de cultul țăranului. Sprijinit de Consiliul Local, avem în comună în fiecare săptămână un profesor de canto care se ocupă de o clasă de copii din comuna noastră, aproximativ 15, și un renumit ceteraș din zona noastră, Țulicarul îl cheamă, zis Stângaciu, care a luat sub îndrumarea lui un grup de 6 copilași pe care vrea să-i învețe să cânte la ceteret, tocmai pentru a nu lăsa să pierdem aceste valori care cu greu au fost moștenite și păstrate până acum. Și pentru că vorbeam de strădaniile noastre de a păstra și a duce mai departe obiceiurile, tradiția, limba, religia și tot ceea ce ne-au lăsat înaintașii noștri, nu putem trece mai departe fără să vă spun că în fiecare an noi ne cinstim eroii comunei noastre, de 2 ori chiar, o dată de Ispas și o dată de Ziua României, zile în care împreună cu preoții din comună oficiem slujba de pomenire, un parastas, depuneri de coroane și activități culturale cu copiii noștri și nu numai, în cinstea eroilor comunei noastre. Tot în ziua de 1 decembrie ne
răsplătim locuitorii comunei noastre care conviețuiesc împreună de 50 de ani, respectiv 60 de ani. Primăria și Consiliul Local au preocupări continue pentru toate categoriile sociale din comună și vă spune că copiii Mociului, de la cei mai mici până în clasa 8, își desfășoară activitatea școlară împreună cu cadrele didactice în condiții optime în școala gimnazială Liviu Dan Mociu și structurile aparținătoare, respectiv școala de la Crișani, grădinița de la Chesău, grădinița de la Crișani și grădinița din Mociu. Pe lângă susținerea financiară din partea Consiliului Local a celor 3 echipe de fotbal, cu o finanțare europeană, cu oarecare sprijin din bugetul local, am reușit să construim în Mociu vestiare care au condiții normale, apă caldă, dușuri, toalete pentru jucători și pentru arbitri. Deci avem o preocupare continuă pentru mișcarea sportivă din comună, pentru siguranța cetățeanului. Aș spune aici, pe lângă faptul că avem contract cu o firmă de pază care ne-au pus la dispoziție 2 agenți și o mașină care putem să folosim acolo unde e nevoie după un program pe care noi îl stabilim, eu respectiv șeful de post, pentru cei mai vârstnici locuitori ai comunei noastre și nu numai, pentru a avea o bătrânețe liniștită, în comuna noastră își desfășoară activitatea 2 centre de îngrijire vârstnici. Unul în localitatea Mociu, iar cealaltă în localitatea Chesău. Iar pentru tinerii comunei care iubesc sportul, Primăria și Consiliul Local susține în Liga a 5-a, zona Mociu, 3 echipe de fotbal, iar sub îndrumarea domnului Aurel Șuteu am pus la dispoziție sala de sport pe care am dotat-o cu cele necesare pentru a forma o grupă de copilași din comuna noastră la sportul lupte libere, unde avem și rezultate notabile. Avem campionă națională, campionă balcanică, chiar multicampionă națională și care au o activitate intensă și pe această cale îi felicit. Iar pentru ceilalți copii care nu fac sport de performanță, pentru că acesta deja este un sport de performanță, luptele libere care se fac la noi în comună, au la dispoziție terenul sintetic, căminul cultural unde există masă de tenis și au acces non-stop, cu excepția nopții. În viitor vom implementa și un sistem de supraveghere a comunei. Aproximativ 200 de camere vor fi montate în toată comuna. Investiție prin care ne dorim creșterea siguranței cetățenilor. Tot legat de siguranța cetățenilor, ne-am dat interesul să construim în comuna noastră un dispensar nou, un dispensar modern, unde să-și poată desfășura activitatea cei 2 medici de familie. Dispensar în incinta căruia în viitor va putea funcționa o farmacie și un cabinet stomatologic. Și atunci va fi un fel de mini-centru de sănătate pentru locuitorii comunei noastre. În comuna noastră sunt câteva biserici vechi, mai exact 3. 2 de lemn și una din zidărie. Cele de lemn sunt în satele Crișeni și în satul Chesău, iar cea din zidărie este în satul Chesău. Sunt biserici vechi care merită văzute și care au în pereții lor ascuns o importantă istorie. Am avut împreună câteva colaborări care le-am finalizat cu succes și cu siguranță pe viitor vom găsi și alte colaborări. Mulțumesc și eu și vă mai aștept în Comuna Mociu. La Biserica nouă din sat s-a lucrat preț de 14 ani, practic 14 ani, 3 luni și o zi. Atât a durat de la punerea pietrei de temelie și practic e o steneală sătenilor, enoriașilor din sat și inclusiv iconostasul care este sculptat din lemn de stejar este lucrat de către sculptorul moldovan Emil, fiul al satului. Biserica Ortodoxă din Chesău datează din anul 1732 și a fost restaurată
în anul 1813, apoi a fost adusă din Ghirișul Român în anul 1862 și păstrează o colecție foarte frumoasă de icoane. Bucuria noastră este mare pentru că avem acest monument frumos și ne dedicăm tot sufletul pentru a-l păstra într-o stare frumoasă, pentru a-l împodobi cu noi icoane, pentru a-l întreține ca să putem să ne bucurăm în continuare de minunatele slujbe și să ne tihnească de Sfânta și Dumnezeiasca liturghie pe care o ținem în Biserica din Chesău. Bună ziua, mă numesc Șuteu Marius, sunt medicul veterinar al SC Agrocosfan, o fermă de bovine din comuna Mociu, având un efectiv de 250 de vaci de lapte din rasa bălțată românească și în jur de 150 din rasa de carne Aberdeen Angus. Ferma datează din anul 2000-2002, a început cu un număr de 17 capete. Avem și un mic atelier de lapte. Ferma a fost modernizată în 2017 în urma unui proiect SAPARD în valoare de 1.300.000 de euro. Să vă explic despre stâna asta. Stâna asta e făcută de tatăl meu. Și nu vă stric că o țin amintire, îi se spune cească tradițională, care cu de aici cașul după ce l-ai băgat în veșcă, noi așa îi spunem, în veșcă, se mai stoarce puțin dacă mai are ceva în el. Aici au aer condiționat, dacă e cald îi dăm aer rece, dacă e pe rece dăm cald. Numai că el, ca să avem magazin în Mociu deschis,